Salutare toată lumea, azi suntem la al doilea episod din Hide and Seek. Yay. Yay. E, ce pe 5 secunde, ha! 3, 2, 1, 7, te prind. Go! Facem seeker, Oh! bă! Suntem vil, bă. Bă, sunt seeker-ul, nu știu de Care-i voi. seeker-ul? Care-i seeker-ul? Eu! Care-i Bă, iar el? noi ce trebuie să facem? Ăia care-s hider să se ascunde. Ah. Stai, bă, că nu pot intra în casă. Ce? Ah, bun, abia acum spune. Mamă! Uite, mă, pus-o și eu. Doamne. Și eu, Ameno! Ameno! bă, e prima dată când mă joc și eu, deci, da. Dita, eu nu o să spun unde Asta sunt. pe voi? Mamă, ăsta a venit la mine! Curtis! E Curtis, bă. Ce aveți, bă? Ce aveți, bă, bă? Ce aveți? Mă lua! Mai ușor, bă. Aminu, Aminu. Ai, bă. Bă, dacă mă căutați pe mine, vedeți că sunt pe ceva. Ia, mă, zine ce sunteți. Eu pun palică să sunteți surnale. Jurnale, dar ai văzut pe ceva acolo, Envil, nu? Ce vrei? A, tu erai, mă, ăla! Nu, ai văzut acolo vreun fân. Stai. Mam, și ar putea să fie cineva crafting table. Ce jucați? Care mă crafting table? Care-i bă ăsta? Care veni? Eu, unde ești? Tu ești, mă? Tu ești, mă, ăsta? Ne jucăm Hide and Seek. Mă, că ne uităm aici, nu găsim pe nimeni. Bă, normal. Stai. Deci, e cineva de aici, cred că e Pepene. Pepene! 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 Eu la Nu ia bani. ultimele Pepene, 50 că de secunde fug, la ultimele 50 de secunde. Pam, pam, pam. Uite, bă, că nu găsesc pe nimeni. Nici eu nu găsesc pe nimeni. Vă jucați pe aceeași arenă și sunt doi seeker. Suntem 2 seeker și 3 hiders. Da. Bă, eu găsesc. Pe serverul Nasty Craft. Hai, intră și tu. Hai că intră. Suntem deja, Vezi că e bă. de un punct top. Bă, suntem deja. Pentru ce? Pentru un punct top. Da, să cred eu. Da, pleacă, nu găsesc niciun player. Măcar și eu să găsesc unul. Aici sunt prea multe enviluri. Trebuie să... Hai bă, că eu am găsit unul, ce naiba. Pe mine m-ai găsit. Că dacă nu spuneam eu stăteam acolo mult și bine. Dar nu știam că ești tu, ce? Eu mă plimbam pe acolo. Bă, trebuie să fie cineva pe aici. Pam, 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 pam. Nimeni nu mă Măcar- prinde. Nimeni nu mă Zi-mă, prinde. mă uitat zi-mă, dacă ce voi. ești tu? Ce ești? În caz că Eu, mă, veniți, eu mă uitat, eu, dacă mă căutați pe mine, vedeți că eu sunt crafting table. Crafting table. Berebe. Crafting table Parapa. adevărat. Sunt de crafting table adevărat. Ameno, ameno, ameno. Morine. Încă sunt aici. La ultimele 60 de secunde sau 50 o să fug. Pentru că n-am ce face. A Bă, terminat. dar noi cât suntem, mă? Doi. Sunteți de persoane suntem acum. pe server Ba, suntem de- 5, Ai. pe mapă suntem 5. Bă, de ce nu se Dar unde sunt mai mulți, îi găsești mai repede. Da. La ultimele 60 de secunde voi fugi. Stai o secundă. Voi Cineva fugi. nu- A, bă, fugiți! Bă, pregătiți! Uitați-vă de player! Uitați-vă de player! Bă, dacă 60 de secunde! E aici! 3 Eu mă fac pe o clădire. la ultimele Vezi că o luă unul la fugă! O luă ăsta la fugă! Aminu, bă. Vine chilag. Bă, sincer, nu știu unde ești. Aminu. Nici eu! Eu fug ca nebunul, că sunt nevil la da. Emil! Eu fug ca Nu-i crafting table, bă! nebunul. Uite-l! Îl văd, mă duc pe el. Da! Aaaa! Aminu, Nebune. Aminu, Aminu. Ai! Ai! Yeah! Nu, bă! Îl luai! Îl luai! Oh!
Care mă luă, bă? Eu te luai! Yeah! Frate. Mai jucăm o mapă, nu? Mai jucăm o dată, da? Nu. Mă plictisim. Nu bă, ce ai că eu ies că pentru că eu știi că nu mai vreau. Mamă, se termină! Oameni buni și Hai, ce pe miară ăși, hai! Hai, jucați-vă voi, că eu Bun, ies. oameni buni și cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați like, să scrieți un coment. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!